Pionuț, l-am bătut Pionuț. Salutare, mai sunt Alexandru, într-un episod dintr-un nou joc care îmi dă mai menu și mă enervează. Și înainte de pe acest videoclip să nu uitați să apăsați butonul de like. Suntem aici cu Alex. Bă, eu mă băt unul full diamond. Am bat unul full diamond, Alex, unde ești? Hai în TNT, eu sunt TNT. Cred că mă bat toți. Am murit. Cred, da, am murit. M-a dat afară pe mine de tot. Gata, am intrat. E un gay înăuntru în TNT. Și pe mine mă omoară cineva pe care nu pot să-l văd. Și eu nu mai am lopată de iron. Bă, da. Vrei să dai eu? Nu-mi trebuie. Ia, chiar nu mai pot să dau respawn. Mai menu. Și mai menu nu mai pot să dau. What? Nu ajung la asta. De ce, bă? Hai. Intră că eu filmez. What the fuck? Stați o loc cum mă enervează rău. Urmă verde și noi. Da, și în gură nici nu s-a intrat. Încerc să mă cauzi degeaba. Găsești. În clasament. Hai că intră. Și oameni buni, în caz că nu știți, mi-am actualizat Minecraft-ul. Bate, bă, bate, bă. Bă, dai, mă, rupe pe cațănei. Da, mă, dă-i. Îi bat pe și ne apuc, bate. Mă apuc să mă lăsat aici, în apă. Da? Ok, nu m-a lăsat pe așa. Eu bat pe și nu pot. Aha, m-a bătut. Mi s-a și blocat. Hai, bine, mă. Unde ești? Hai, intră. M-a dat afară. Hai, în TNT. Te duci în TNT? Ești în TNT, oi? Da, se va pe gay. Hai, domnule, și eu, intră și eu în TNT. What? What the fuck? Stați o leacă, mă, bun. Bat unul de armură. Eu sunt... Dai, mă, lui Ionuț, dai. Dă-i, mă, bate-i. Ai dat în mine. N-am dat în tine, s-a dat? Ești unde ești? Eu sunt TNT și am murit. Și nici respawn și nici mai menu nu mai pot să dau, gata. Da, mai menu. Dar mă enervează jocul ăsta, e prost. What? Doamne, Dumnezeule, și mă enervează jocul ăsta. Uite, bate, mă, pe este full diamond, bate ei. Am bat unul full diamond, sau mai bine să încerc să-l bat pe unul full diamond. Hai pe ăsta, hai înăuntru, să batem unul full diamond. Hai, am bătut unul full diamond. Wow, cel mai șmecher. Wow, am bătut unul full diamond. Tararere, și m-a bătut unul. Alex, hai să ne întâlnim. Hai la TNT. Hai înăuntru în TNT-uri să ne întâlnim. Înăuntru? Da. Hai că intru și eu acum. Nu te omor. M-a omortat cineva deja. Vă, Lidas, ăștia sunt mulți care au hack în jocul ăsta. Ai murit tu cumva unul full diamond? Da. Mi se pare că am văzut aici. Și te văd pe tine că ești. Așa. Ule! M-a zburat un copac. Unde ești, Alex, în TNT? Nu. Atunci E altul în TNT. ha? Am omorât altul care era în TNT. Eu sunt TNT. Și m-a omorât altul invizibil, cred. Că e unul invizibil. Și eu nu fără iron pe un stâlp. Da, oi? Da, uite. Mileni. Te-ai băgat în TNT, nu? Eu cum da îs. Ha. Oi, bă! Ai murit? Da, că dacă mine, nu? N-am dat în tine. Și pe mine m-a omorât unul invizibil. Și unul full iron. Cu armură diamond, dar știu, este unul full diamond cu armură full diamond. Cu armură full diamond și sabie de diamond. Bate-l, mă! Bate-i, mă! Am omorât cineva. Te-am văzut pe tine. Alex. Unde ești, Alex? Tu ai skin negru. Fă-le și dau aici în mine. Băi, dă-i, băi, mă băt altul, ia. Bă, da să zboară pe aici, băi, zbor tăți pe aici. Și bătaie, băi. Viață și moarte bătaia asta. Da, nu? Unde ești? Nu știu, nu mai am baterie. Și cred că o să ne se închide
fugit. Mă cer să bat pe unul. Glumești. Am 5 baterii la asta. Gata, nu știu cum. Nu cred că să mai vede oameni buni, dar încercăm să câștigăm. Tărărei. Și am Level. pierdut și marcat. Și eu încerc să intru în DNT, dar nu mă lasă nimeni. Bati, băi, dai. Aha, mă omor de altul. Bă, dar nu știu cum te omoră ăștia, bă. Mai ales ăștia că au armură full diamond. Ce unul mă dă? Bat unul. Care era în TNT? Alex, intră în TNT? Da, sunt intrat. Da? Da, mă. Așa. Dacă vine acuș. What? Mamă, cine mă băta? Că vine timp. Imediat. Hai, bă, repede, hai. Imediat, am zis că vine imediat pe imediat. Nu durează 10 ore, nu sper de ori. Vine cineva. Dacă vine acuș. Hai, dă-i, hai să batem pe cineva. Bă, dă-i, rupe-l de bătaie, dă-i. A murit. Intră, Alex, în TNT, unde ești? Mai joci? Haideți să jucăm, să câștigăm. Păi, Alex! Cine mă bate, bă? Așa. Încercăm să ne-a bătut. Așa, încercăm hai să intrăm într-o casă. Așa. Au, nu mă bate cineva? Nu. Mă duc sus. Hai că duc acasă, mai intru mai încolo, mai Uite la unii să într-o casă. Și în casa asta e un chest. Care nu poți să-l deschid. Intră și tu. Ai intri? E un chest? Da. Așa. Intră și tu, intră repede, băi. Hai. Venim cu repede într-o casă îs. În care casă? Nu știu. Caută și tu într-o casă. Mai mult îi caută dacă mă găsești. Dacă poți să ajungi, adică. Ia să-ți văd dacă poți să văd. Dacă te găsesc. Server is full, nu zice. Ce spune aici? Nu omor cineva. Nu cred. Cam că acest episod am bun. Uitați să lăsați un like, un subscribe, share și coment. Am fost Alexandru în episod de Minecraft cu bătaie. Pa, pa! Hai acasă.